mai mult stil. Se pare că nu. Și Batista! Iar acum Rey Mysterio! Muzica lui Batista încă continuă. De ce iar? Am făcut de față la Matchmaker pentru mine searele și Leonardo nu poate veni. Vrei să mergi? Trebuie să te desfac aia? Ești rudat nostru acum. Frate, Ce vrei să spui? Rey Mysterio nu intră. Asta este prea de tot, nu-mi vine să cred. Fă poze purtânate și vei primi tone de ochelari gratis. Cred că va lupta până la urmă tot Triple H. Deci intră Triple H. Time to play the game! It's all about the game, and how you play it, all about control, and if you can take it, all about your shit, and if you can play it, it's all about... Ding, ding, ding! Batista îl dă deja pe Triple H la pământ și sare de pe el. Îl ia și Batista Bomb de pe apron și sare. Batista. Încă un Batista Bomb. Spine Buster. 1, 2, 3, câștigător, ba, și câștigător, Batista. Gândește-te, într-o zi ar putea fi un mare om. Sau un mâncător de prăjituri? De aici, sărută bine? Nu, am făcut asta încă. O luăm încet. Foarte încet. Mă refer la secole. Ana, încurcătură mare.